Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Sunt aici împreună cu Bogdan. Salut. Și cu Cosmin cu ochi. Salut. Și voi S-a întâmplat un incident cu Cosmin. Adică nimic. de are ochi. Două incidente. Incidentii biologici. Cam Cosina Am căcat am căzut de pe stâncă și în lavă. Cam asta e, da? Hai să găsim și chestul ăla. Zombi de deșert. Care chest? Care ce? Villager. Chestul ăla cu diamant. Ăla acum Am e găsit lângă și mine. diamant. Ești lângă el? Stai să mergem la tine. L-am luat. Am găsit și Am un luat diamant. Lasă diamantul acolo să E bun, mă, că am găsit un diamant. Ui, ce e aici? Oxidia? E obsidian. Mă gândeam că ești blocat. Trebuia imediat să facem pickaxe-ul. Da, chiar erai iurea dacă te blocai. Hai să-l multiplicăm, păi, nu? Eu Diamant. caut niște gold, găsim. Sau nu? Hai să mergem la... Găsim gold. Eu vreau. Gold vreau. Uite acolo niște iron. Îl luăm? Scuze. Ești nebun că acum era să Te-ai pus în sfârșesc. mine. Era să mai sfârșesc o dată. Păi tu te-ai pus în mine. Da, Am mă. crezut că amândoi erați. Să sfârșiți amândoi. Unde e? Gata, tu unde pleci, mă? Pe aici. Ești la diamant? Nu, stai că vine. Dar chiar unde e chestul cu diamant? Stai că se duce acum să Vine vedem. acum la diamant. Cine știe? Ui, Bogdane, dar nu sapa ironul ăsta. Nu-l mina, fii atent. Am direct lavă. Dați-vă o leacă de mine ca să fie. Acela eu l-am pus când am luat diamantul. Hop, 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 hop. Andrei, ajută-ne. Bun, gata. Hai după diamant. Prima oară îl multiplicăm. Aha, aici. Păi normal, facem câteva stocuri. Cine îl multiplic cu lui? Toți. Hai, toți, că nu A luat. Toți. stai un pic, da. L-a luat. Ia-l Și eu l-am știu. luat. Avem Înapoi. 3? L-am pus. Andrei, ia? L-a luat. Eu nu mai am. Pune tu. Un. Îl ia la Andrei. Îl Luat. iau eu. Și o coziniță mai rămas. Nu. Facem numai 2, știi? Pune. L-ai luat, ia-l-ai. Eu. L-a luat Da, cozin. l-a luat tu. Andrei trebuie să-l iei și acum ia tu cozine. Yes. Gata. Am mai Nu, și mi-a rămas și mie. Pune înapoi. Punem toți înapoi. Eu l-am pus. L-am pus. 36. Ia. Dintr-unul. Am luat. L-am luat. Și eu l-am luat. Hai, ajunge. Nu, hai să mai facem Hai, mi stoc. facem un stoc. Un stoc. Pus. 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 Cam mai mult, cam mult de Luat. stoc. Și luat. Da, da. Luat. Luat. Eu am un stoc, voi? Eu am 44. Păi iau, că mai e Stoc acolo. și 44. Gata, eu am un stoc. Eu am un stoc și 44. Să și eu. Lapis lazuli. Dar stai că și eu am niște lapis la mine. Ce nu, stai că am și eu, dar... Am și eu, l-am pus. Eu am luat zuliul lapis. Când îi colorăm astea, Armele. o să-ți faci deja armură mai avansată. Am făcut o sabie de greș. Păi hai să ne facem cu lapis. Deci. Ce cu lapis? Nu cu diamant. Păi trebuie obsidian. Lapis, mă, să mă face mai mult. Să o dubli, să... Să o facem coloră. Bă, Nu, mă, să facem mai mult, să câteva stocuri. dar nu ne trebuie acum. Da, da, eu... Bună treaba voastră. Eu l-am pus aici, l-am luat. Stai că mai era aici, l-ați luat și voi. Redstone. A, uite aici un crafting table. Bă, Bogdan, dacă de lemn pui în chest că n-am să-mi fac stick. Dar nici eu n-am lemn. Am 2 sticuri. Eu știu, mai am lemn destul, dar nu mai am spațiu. Se cam 2 sticuri, cum să le... Ce să fac? Arunc Pune-mă armura niște, de aia. dă mie niște lemn. Am 2 sticuri, n-am lemn. Dă-mi zi. Îți dau 10 bucățele? Dă-le, că Eu zic să le multiplicăm, că
Andrei deja Mulți ani, Andrei. Și 20 de sticuri este care-i treaba. Dar le-am pus pe... Andrei s-o albăstărit. Eu deja am plecat, papa, în lavă cu armura asta. Nu o lavă, de ce? De iron. Ca să nu mai consumi Eu, spațiu. când o să fac casa, eu le păstrez încă, le pun acolo în chest. Când nu fac casă, o face. Păi atunci le bag și aici, și eu în chest aici. Armurile? Da, armura. Dar de fapt casa nu s-a. Stai, mi-a făcut și eu un pic de asta. Da, lasă. Bă, să-mi iar un pic exul de iron. Nu știu. Eu mi le păstrez, știi, când... Da, că doar aceeași forță au. Da. E, nu chiar. Acela poate sparge obsidian. Aproape. Uite, eu niște redstone. Are cineva niște sticuri să-mi dai? Andrei are vreo 20. Da. Am 16. Hopa, miticu, te-ai îmbrăcat în albastru. Băi, Uite, niște cărbi în Dacă mergem în Nether, ni trebuie, bă. O, da, măcar ține alea că ai stat de... De... aur? Nu, de asta. De diamant? Da, ține? O, ține. Ține cel mai mult. Are durată mare. Bună! Ziua. Ăsta e chestul meu de aici. Care e cea care e pe acolo în care a fost diamantul? Nu, care înconjură cu pământ. Păi în sus n-ai cum să pui că... Stai că sapi acolo. Să pui pământ. Și ăsta e meu. Ce am mă, te-am făcut cântat? Acele erau mele topoarele și săbiile. Din jos. Oh, să că ți-l pun în sus. Ce ăsta? Nu știu ce căutau pe jos, că mie nu le-am aruncat. Așa. Așa. Le-am pus în chestul tău, mai le pun în chestul meu. Și nu mai... Uite, aici ai tron. Ce, dar poți să-mi fac cărămidă? Cum? Cărămidă. Bloc. Cu geapă. Aici am eu chestul meu cu dovleac. Cărămidă. Hai, ce vrem să facem? Obsidian. Stai alea că... Dar nu-i problemă de obsidian. E Hai. problemă de obsidian. Cozin deja se duce, cred că Cozin Eu deja am găsit deja e obsidian. obsidian. Dar și cu asta să sparge greu. Știu. Mai puternic Ah! e... Sub obsidian e lavă. Am o găleată cu apă. N-am găleată cu apă. Vezi că este sus aici, dacă dau, sparg unde e să curge apa că n-ai. Bă, tot nu am luat-o. Bă, ne trebuie aur. Aur ne trebuie. O să oprești. Dar stai că n-am de asta. Red. N-am pământ. Ah, gata. O spargem. Tot asta. O mai spart ceva. O mai fugi ceva, Bă, nu? mi s-au multiplicat pickaxe-ul în inventory, am două. Diamant. Diamantul. Șmecheros. E, Bună și ideea. n-are bine nu. Eu mai caut resurse, ce au ca lume. Băi, cine-i după? Oamenii. Cine e grohă în spatele tău? Cred că porc de cea din end. Un... Eder. Bă, mă bat un enderman. Bă, dar poate mă bage în lavă cât o mor. Ai sabit diamant? Da, l-am omorât. Să faci ceva? Nu? Dar nu este Ender Pearl în jocul ăsta? Nu. Nu. Minecraft nu e ender. Spargi. Ce relevant e locul ăsta. Bă, eu sparg obsidianul, dar nu mi-l dă. Eu caut aur ca nebunul și nu găsesc. Am obsidian. Am două de.
Dacă aveți aur, e bine. Dar ce tu vrei să faci tu cu aur? Enchanted. Bine, hai să luăm din Golden? altă parte, mă chinui aici. Așa. Bine că eram pe lângă apă ca la foc. Dar voi n-ați pus torță deloc pe aici. Nu știu. Mă întrebam de ce mi se continuă Și vă întrebați de ce nu găsesc ce, nu găsesc ce. De ce oare? N-am că Nu ați pus torță. Așa, am luat în sfârșit un obsidian. 1. Sărăm toc. Dar tu câte ai? 2. 3. Ne trebuie măcar 10. Măcar 10, da. Sau putem să-l Oh. facem direct cu gălețele. 6. Da, da, mai degrabă facem cu găleți. Da, lasă așa. Dar doar ce suntem atât de pregătiți? Deci e ușor, mai ușor să-l faci cu găleată decât așa. Da, mai tunelul aici. M-am dus. Dar chiar ne trebuie enchanted. Dacă ne ducem în lumea de lavă. Am 2 bucăți de obsidian. Am 4 Păi dar bucăți. să căutăm gold dacă tu Am le 4 faci. bucăți de obsidian. Diamant! Iar? Da. E plină. Stai cu eu. Numai Cozin găsește diamante. Da. Acolo ai găsit pe ăla. Și vă ce de? Și blocul de obsidian, voi? Bă, și dacă plec, cine mai face episodul? Păi stai, ce plece, da? Poți să-i dai drum. Cum ai venit tu ca jacalul? Furi diamantul. Găsește. Stai că avem destule. Eu am 7, voi? Ce 7? Obsidian. Veniți la mine. Eu am 3. 4. Veniți la mine. Dar cum vin eu în sus, că aici e mai grăpoi. Păi eu nu știu. Eu așa până jos. Păi nu facem sus, să facem aici. Am aterizat. Sau o facem la baza noastră acolo. Bogdan, tu mă Unde? vezi, nu? Dar ce e bază? La cave-ul nostru. acolo. Nu cred. Bă, ce era să mă ia naiba acum? Îl Facem aici? Era să fie rip cu mine. Aici, că doar. Am luat foc. Mai am și eu 3. Ah, Bă! Nu mai e lucruri. da, adică s-o terminat pentru mine, gata. Noroc. Eu îmi văd de treabă. Pentru a 3-a oară m-am plictisit. Mă joc Brawl Stars. Se pare că Cozin s-o cam plictisit. Ceau. În episodul următor. Ba da. Cozin nu va mai apărea în... Hei, nu intrăm acum. Intru! Am făcut portalul, cred că aici vom încheia episodul. Sper că v-a plăcut, ne auzim data viitoare. Pa, pa! Pa! Pa!